la microfon, da? Bună ziua! Putem începe, da? Dumneavoastră de la presă să ne spuneți când sunteți pregătiți. Eu vreau să vă mulțumesc foarte mult pentru că v-ați făcut timp astăzi să veniți la conferința noastră de presă și în același timp lansarea candidatului la primăria municipiului Buzău. Aș vrea să fac prezentările. În partea din dreapta, domnul Silviu Roșioru, consilier local municipal, singurul consilier în momentul de față care mai face opoziție la actuala guvernare în municipiul Buzău. Domnul senator Dorin Bădulescu, îl știți cu toții, colegul nostru. Doamna Ioana Constantin, secretar general adjunct al Partidului Mișcarea Populară. Domnul Constantin Florescu, fost președinte al Tribunalului, fost președinte al Judecătoriei Buzău, 30 de ani de activitate în justiție, candidatul nostru la funcția de primar al municipiului Buzău. Lângă mine se află domnul președinte Eugen Tomac, președintele Partidului Mișcarea Populară, în prezent europarlamentar. În partea din stânga se află domnul Fănică Bârlă, fost viceprimar timp de 8 ani al municipiului Buzău, primar interimar. Vreau să, așa cum v-am mulțumit și dumneavoastră presei, vreau să mulțumesc și invitațiilor noștri de la București, care și-au făcut timp să vină astăzi la evenimentul organizat de noi. Aș vrea să dau cuvântul domnului președinte Eugen Tomac pentru a intra în conferința de presă. Vă mulțumesc! Mulțumesc, domnule președinte, bine v-am găsit. Sunt de-a dreptul bucuros să revin la Buzău, mai ales că ne aflăm într-un context cu totul special. Vreau să respectăm toate regulile pe care le avem în clipa de față legate de această nenorocită pandemie care a lovit întreg globul, implicit pe noi. Dar pentru că organizația noastră își dorește din timp să informeze pe buzoieni care este oferta noastră pentru primăria municipiului Buzău și sunt convins că domnul Florescu este de departe cea mai serioasă propunere pentru primăria municipiului Buzău. N-am putut sta deoparte, chiar dacă suntem adepții prudenței și măsurilor de a menține această distanțare, să nu fiu prezent împreună cu colega mea Ioana Constantin, secretar general adjunct al partidului, într-un moment atât de important. Despre domnul judecător nu voi face multe precizări pentru că sunt convins că comunitatea îl cunoaște foarte bine. Pentru noi este o onoare că a acceptat această provocare. Sunt convins că și buzoienii își doresc o schimbare reală în administrația publică locală și această schimbare poate veni decât din partea unui profesionist sau unui om care a confirmat în viață. Sigur că politic ne aflăm cu toți într-un moment extrem de dificil. Realitatea pe care o aveți astăzi în țară, la București mă refer, ne obligă și pe noi, ca partid politic, să accelerăm pe acest mesaj al nevoii de schimbare reală, pentru că până în prezent, în 30 de ani de democrație românească, până la această pandemie, românii au avut ocazia să-i vadă pe toți ce pot și ce sunt în stare să ofere actualii politicieni sau clasa politică de până în prezent. Mesajul PMP în această campanie pentru alegerile locale va fi unul extrem de agresiv pe linia nevoii de a lua măsuri necesare așezării administrației publice locale pe noi piloni. Toată lumea se schimbă în această perioadă extrem de complicată.
începând de la Statele Unite, chiar și cele mai dure dictaturi sunt obligate să ia măsuri, iar noi, o țară cu aspirații democratice, cu aspirații europene, avem nevoie de o administrație care să nu mai blocheze dezvoltarea României. Și vă citesc vă dau doar un exemplu concret. Ultimul raport al Curții de Conturi a Uniunii Europene spune următorul lucru, că România a ratat dezvoltarea unei autostrăzi, cum este autostrada A1, din cauza birocrației românești, din cauza faptului că nu avem o legislație și o administrație capabilă să răspundă unor necesități. 8 ani de zile a întârziat dezvoltarea acestui proiect. Este doar un exemplu concret. Tocmai de aceea eu cred că soluțiile pe care le vom propune noi și unele dintre ele se regăsesc în Parlament și pentru care noi milităm cu toată convingerea. Cred că o administrație eficientă, o administrație care poate produce o schimbare reală, trebuie să înceapă cu următorul demers. Transparență totală în administrația publică. Asta este unul dintre mesajele pe care PMP vrea să le promoveze în această campanie. Și ce înseamnă transparență totală în administrație? Înseamnă că banul public trebuie cheltuit cu prudență, trebuie să oprim risipa banului public, iar cetățenii au acest drept de a ști cu exactitate pe ce se cheltuie fiecare resursă din administrația publică locală. Fiecare cent fiecare leu pe care îl cheltuie o primărie, o școală, un spital, trebuie să făcute publice, pentru că românii au atâta dezamăgire, au acumulat atâta dezamăgire, au atâta neîncredere în instituții, iar noi trebuie să reclădim această încredere plecând de la transparența totală. Transparență, transparență, transparență. Ce spune proiectul nostru de lege prin care promovăm transparența totală în administrație? Un lucru foarte simplu. Și anume, ca toate contractele pe care le semnează autoritățile publice să fie făcute publice. În termenul de îndată. De îndată însemnând, astăzi semnezi contractul, astăzi îl faci public. Astăzi achizi o factură, astăzi o faci publică. Pentru că oamenii au nevoie de fapte concrete. Patriotismul nu se demonstrează prin slogane sau afișe, se demonstrează prin fapte. Iar noi avem nevoie de gesturi concrete prin care să-i convingem pe cetățeni că avem capacitatea de a face ceva pentru a reînnădi această legătură între cetățean și societate, între cetățean și stat. Este doar unul din exemplele pe care noi le vom promova, iar pentru a deveni realitate ceea ce vă spun astăzi, pentru că, sigur, cetățenii pot spune, da, în campanie toți promiteți, toți vă asumați angajamente. Vreau să știți un lucru foarte clar. Acest obiectiv se află pe masa Parlamentului, deci domnul președinte Ciolacu poate face un gest pentru a demonstra că susține un asemenea demers și să pună pe ordinea de zi a Camerei Deputaților să se voteze acest proiect de lege, pentru că el este adoptat de Senat, se află doar pe ordinea de zi a Camerei Deputaților și mai e nevoie doar de un singur vot, pentru că această lege propusă de Partidul Mișcarea Populară să devină realitate, iar românii să simtă că clasa politică ține cont de aceste așteptări pe care le au cetățenii români și sunt convins că și majoritatea buzoienilor. Deci este un demers pe care noi îl vom susține și vom milita activ în această campanie electorală pentru acest obiectiv, pentru că transparența este cea care poate aduce plus valoare și poate oferi o nouă perspectivă și în mod sigur oprește risipa banului public. În mod clar există multă așteptare atât în mediul rural cât și în orașe. Vreau să știți că sunt adeptul acțiunii imediate. În politică toată lumea își asumă angajamente. Eu cred că în clipa de față e nevoie de acțiune. Și pandemia trebuie
privită ca pe o provocare și transformată într-o oportunitate. Gândiți-vă că la ora actuală toate regulile Uniunii Europene sunt suspendate și avem oportunitatea de a începe în mod real să susținem mediul de afaceri românesc. Așa cum face Germania, așa cum face Italia, așa cum face Spania. Atât timp cât toate regulile sunt suspendate, iar România se poate împrumuta cu mulți bani pentru a ne dezvolta și o autostradă de la Buzău până la București, chiar mergând până la Iași, și pentru a construi poduri noi acolo unde este nevoie și pentru a dezvolta infrastructura irigațiilor și pentru a construi spitale noi. Asta cerem noi de la guvernul actual pe care PMP l-a susținut atunci când am dat-o jos pe doamna Dăncilă. Asta cerem și asta insistăm ca prioritate zero pentru statul român. Să alocăm resurse necesare și să ne împrumutăm cu cel puțin 30 de miliarde de euro, bani pe care să nu-i risipim în pomeni electorale pentru că sunt două rânduri de alegeri, ci să-i ducem în investiții. Investiții importante pentru țară, pentru că aceste investiții pot genera noi locuri de muncă. Sute de mii de locuri de muncă se pot crea în urma implementării unor asemenea proiecte. Unele dintre ele sunt suspendate din lipsă de bani. România, spre deosebire de Franța, de Germania, de Italia, nu mai vorbesc, care are o datorie publică mai mare decât PIB-ul, 100% din PIB este deja angajat. Noi avem o datorie publică de 40% care ne permite, în asemenea condiții, când sunt suspendate toate regulile Uniunii Europene, să ne împrumutăm nu pentru a aduce banii în pomeni electorale, ci pentru a construi proiecte mari. Proiectele mari ne permit să ne dezvoltăm ca țară. Sigur că parte din bani vor veni de la Uniunea Europeană. Cele aproape 30 de miliarde de euro, 20 și ceva de miliarde bani nerambursabili și 12 miliarde împrumut sunt bani pentru viitor. Dar ce putem face astăzi sunt aceste angajamente și pentru acest obiectiv milităm noi și vreau să fie foarte clar acest mesaj. Dacă vrem să transformăm criza într-o oportunitate, n-ar trebui să ne temem de acest împrumut, de crearea de noi locuri de muncă care la rândul aduc și generează prosperitate pentru români, susține economia românească și nu numai. În mod sigur, noi avem drept prioritate și în această campanie vom vorbi mult. Este inadmisibil ca o țară cu resurse naturale atât de bogate să nu aibă o rețea, să aibă doar 32% din gospodării racordate la rețeaua de gaze a României. Avem oportunitatea să ne împrumutăm cu acești bani pentru a investi și în asemenea proiecte. Sunt țări care nu au un metru cub de gaz sub ele, dar au peste 90% din gospodării asigurate cu gaze, în schimb pentru populație. În schimb, România, cu asemenea resurse, a rămas doar la 32%. Noi credem că dacă vom face ceea ce trebuie în următoarea perioadă, există potențial, există resurse pentru a extinde rețeaua de gaze. Și ne vom bate pentru fiecare comună, pentru că nu vom avea un nivel de viață ridicat atât timp cât statul nu creează aceste condiții. Nu poate nimeni să îi mintă pe cetățeni că vom ajunge la un nivel de prosperitate atât de curând încât oamenii singuri vor fi în stare să-și plătească aducerea rețelei de gaze către localitățile lor. Și asta trebuie să o facă statul, iar angajamentul nostru va rămâne pe asemenea proiecte, pentru că ele aduc un anumit confort pentru români și schimbă complet viața satelor și orașelor României, care nu au nici la ora aceasta acces la resursa de gaze a României. În mod obligatoriu, și cu asta voi încheia, PMP va rămâne puternic angajat
pe această dimensiune pe care noi o considerăm esențială în momentul de față, ce ține de susținerea agricultorilor români. Vreau să știți că nu există lună în care să nu insistăm ca subvențiile în Uniunea Europeană să se acorde în mod unitar. Noi am intrat în genunchi în Uniunea Europeană și este inadmisibil ca în anumite state din Uniunea Europeană subvenția să fie de 2-3 ori mai mare față de subvenția pe care o primesc agricultorii români. Este un bun câștigat pentru noi și trebuie să fim tratați în mod corect, pentru că niciodată un agricultor român nu va putea face față pe piața europeană atât timp cât subvenția pe hectar, pe vită și așa mai departe este mult mai mică în comparație cu alte state. E o competiție nereală, concurență din start care avantajează anumiți producători. Din punctul ăsta de vedere, pentru noi agricultura va rămâne o prioritate și ne vom bate. Vreau să știți că vocea președintelui Băsescu este ascultată în Parlamentul European și România în sfârșit are la Bruxelles, în forul legislativ european, voci care pun de la egal la egal problematica europeană și problemele cu care se confruntă România pentru prima dată. Până acum au existat doar voci care în mod singular încercau să prezinte România prin defectele ei. Avem foarte multe lucruri de care trebuie să fim mândri și pentru care trebuie să luptăm, dar și foarte mult de muncă aici, în interiorul țării. Și în domeniul sănătății, și în domeniul educației, și în domeniul infrastructurii. Dar astea sunt chestiuni pe care pot să le explic în măsura în care vor exista întrebări. Încă o dată, domnule președinte, îți mulțumesc pentru invitație. Domnule judecător, suntem onorați că ați acceptat această provocare, atât eu cât și echipa noastră, și sunt convins că veți reuși să câștigați inimile buzoienilor, să-i convingeți pe buzoieni să vă acorde în ziua votului încrederea pentru a le fi păstor aici, în această comunitate. Domnul președinte Florescu, dacă nu luați... Gata, se aude, da? Vă mulțumesc, domnilor președinți, pentru domnului Mocanu, pentru susținerea care mi-a acordat-o și încrederea, domnului președinte Roman, pentru onoarea care mi-o face cu prezența dânsului aici, în acest moment important pentru mine. Vă mulțumesc reprezentanților presei buzoiene care ați venit la această invitație a noastră și mulțumesc pentru atenția constantă pe care mi-ați acordat-o când am avut opinii și puncte de vedere în spațiul public. Astăzi declar oficial în fața reprezentanților presei, în fața tuturor cetățenilor buzoieni, că accept candidatura pentru funcția de primar la primăria Buzău din partea partidului Mișcarea Populară, Partidul din România, Partidul PMP, este obișnuit cu PMP, dar Partidul Mișcarea Populară. După cum știți, eu până în luna martie am activat, mi-am dat demisia de consilier și de membru al PSD din motive pe care la momentul respectiv le-am explicat atât pe Facebook cât și în diferite emisiuni pe care le-am avut la televiziunile care au fost interesate de acest eveniment. Nu e nevoie să repet aceste motive. În special vreau să punctez faptul că au fost motivate comportamentul actualului primar, care are o atitudine necorespunzătoare în legătură cu modul în care cheltuiește banul public. După ce mi-am dat demisia din funcție, demisia care a fost prezentată în mod greșit și draconic, mincinos, ca fiind o demitere a mea din partid, am o perioadă de timp, am analizat scena politică, am citit statuturile partidelor, am citit programele acestora și am constatat
că o diferență ideologică există între partidele de stânga, partidele de dreapta, dar în practică, oamenii care conduc aceste partide la nivelul Buzăului sunt de fapt prieteni. Nu există un interes al Partidului Liberal și al Partidului de dreapta să facă o opoziție efectivă, să dorească să facă înlocuirea actualei administrații de la nivelul Buzăului. În aceste condiții am constatat că Partidul Mișcarea Populară are intenția reală să producă o schimbare la administrația buzoiană. Partidul Mișcarea Populară este un partid de centru-dreapta, bazat pe ideologiile creștin-democratice și liberal-creștine. O echipa pe care am găsit-o aici, oamenii tineri, dar cu experiență în politică, m-au convins că o să-mi sprijine proiectul pe care o să-l susțin în această campanie pentru funcția de primar, o să mă sprijine până la capăt. Am observat de asemenea că acest nucleu, acest oameni care fac parte din partidul acesta tânăr este dinamic, are capacități organizatorice deosebite, obținând de la alegerile europarlamentare rezultate foarte bune, în condiții foarte vitrege, cu resurse materiale și umane foarte reduse. În aceste condiții am acceptat să candidez din partea Partidului Mișcării Populare, mai ales că am convingerea că aceștia nu o să facă înțelegeri pe sub masă, nu o să facă înțelegeri ascunse cu celelalte partide, mă vor sprijini în continuare pe toată durata acestei campanii electorale și după aceea. Referitor la proiectul cu care o să vin în fața buzoienilor, el este la început, pot să vă dau doar anumite direcții generale. În principal vreau să vă spun că nu se va baza pe o atitudine anti-Toma, o atitudine de critică constantă a greșelilor și abuzurilor pe care face această administrație, pentru că nu ăsta e scopul unui proiect. În schimb, toate criteriile managementului științific care reglementează întocmirea unui proiect prin care urmărești să exerciți atribuțiile unei instituții de stat, prevăd că trebuie să faci o radiografie a instituției respective, trebuie să știi exact ce se întâmplă la momentul în care preiei această instituție și care sunt măsurile pe care urmează să le iei. Trebuie să identifici punctele slabe și punctele tari, trebuie să identifici vulnerabilitățile. Deci, inevitabil, într-o etapă, într-o fază, trebuie să aducem la cunoștință buzoienilor care sunt greșelile și vulnerabilitățile acestei instituții. În al doilea rând, un criteriu important pentru întocmirea proiectului este faptul că Partidul Mișcării Populare are o platformă pe internet care este dedicată acestui scop, cetățenii să vină cu idei, cu propuneri care vor fi centralizate, care invit pe cetățenii buzoieni să folosească și această platformă, care vor fi centralizate, vor fi analizate și se pot transforma în proiecte, în decizii curente ale administrației. Alte elemente ale proiectului care o să facă echipa mea se referă în principal la măsurile care se vor lua pentru a opri risipirea banului public, pentru a executa imediat verificări la modul cum s-a cheltuit până acum banul public, că am semnale suficiente că acest ban n-a fost cheltuit conform destinației lui. În care altă măsură trebuie să găsim căile legale pentru ca să înlăturăm toți oamenii cu care actualul primar a căpușat, a capturat primăria, administrația și societățile care depind de primărie. Nu este o noutate pentru nimeni că în foarte scurt timp primarul a înlăturat din administrație toți oamenii de conducere și a adus prin simulate de concursuri, a adus persoane care fără experiență în administrația publică. Singurul criteriu de promovare a fost faptul că au lucrat la grup Romet sau că sunt rude cu acesta și mai ales că îl ascultă orbește. Acest stil de conducere este dăunător pentru administrație, de aceea să-i promovați din interiorul administrației oameni decenți,
să redăm demnitatea administrației, să redăm demnitatea poliției locale și a tuturor funcționarilor publici care sunt dispuși ca să servească cetățenii în condiții legale și fără umilințe. Altă pilon al proiectului se referă la o transparență totală, în special cu investițiile foarte mari și importante din banii publici în acest oraș. Transparență care să nu fie doar fictivă, ci efectivă. Mai avem în vedere să avem o atitudine deschisă față de întreprinzători, față de privați care de bună credință au nevoie de administrație și plătesc impozite și taxe pe care noi le folosim. În mare, acestea sunt ideile proiectului cu care o să vă prezint. Știu că am hotărât să intru într-o bătălie destul de grea. Am în față un primar populist, cu toate că el biologic este Alexis Tenic, dar este un populist care a știut foarte abil și cu tehnici destul de sofisticate să-și atragă multe voturi și simpatia prin tehnologia actuală, în special prin Facebook. A devenit practic o vedetă a Facebook-ului. Când se toarnă o roabă de asfalt, se filmează și transmite la Buzoieni această mare realizare. Are sute de postași care, inclusiv de aseară, au început să mă atace, să mă denigreze pe Facebook, dar nu acest lucru este important. Ideea e că împreună cu echipa de Partidul Mișcarea Populară o să-i conving pe buzoieni că proiectele pe care îl propun este cel care trebuie să fie aplicat și să-i conving că să-l pun și în practică. Acum eu am fost judecător peste 30 de ani, am slujit statul român și în 3 ani de zile în calitate de consilier. Vreau în final să vă fac un apel către cetățeni. În calitate de judecător, peste 3 decenii, am aici o Biblie pe care am adus-o, am cumpărat-o cu ani în urmă de la Putna. În calitate de cetățeni, în calitate de cetățeni, mii, zeci de mii de cetățeni au depus jurământul în sală de judecată în fața mea pe Biblie. Este rândul meu ca eu să consim la acest jurământ și să le promit că singurul interes pentru a accede la această funcție este interesul public și respectarea legii. Și vreau să vă mai spun în final un citat din Biblie, e vorba de prorocul Isaac, care spune: în țara în care domnește nelegiuirea, toți cetățenii sunt în pericol. Toți suntem în pericol într-o țară în care se fură și se minte. Mulțumesc! Domnule președinte Florescu, doamna Ioana Constantin, dacă vreți să ne spuneți câteva cuvinte. Sigur, mulțumesc foarte mult, bună ziua, mulțumesc domnule președinte Mocanu, domnule judecător, domnule senator Bădulescu. Vreau să vă mulțumesc în primul rând reprezentanților mass media că sunteți astăzi alături de noi și ați răspuns invitației Partidului Mișcarea Populară Buzău. Mă bucur foarte mult, domnule judecător, că ați acceptat această invitație de a candida din partea Partidului Mișcarea Populară. Sunt convinsă că va ieși un rezultat foarte bun și că el va fi în folosul buzoienilor, așa cum trebuie să fie până la urmă orice vot și orice funcție publică în care ajungi ales și trimis acolo de către cetățeni, la fel cum am convingerea că echipa PMP Buzău în întreg județul va obține un scor bun și un număr mare de aleși locali care vor veni în sprijinul localităților, în sprijinul comunităților, pentru ca vântul acesta care ne-a tot deranjat, poate sunetul în aceste minute, să fie și un vânt al schimbării în județul Buzău. Eu am mare încredere în echipa noastră și am mare încredere, domnule judecător, că la nivelul municipiului următorii 4 ani vor fi numai și numai în folosul cetățenilor și că îi veți reprezenta. Mi-a plăcut foarte tare cum ați explicat jurământul întors cumva către cetățeni și să știți că dacă politicienii ar iubi mai mult cetățenii și comunitățile și și-ar respecta acest jurământ, am obține mult mai mult pentru fiecare localitate, de la sat până la municipiu și până la întreaga țară. De altfel, anul trecut a fost marcat de 2 runde de alegeri și putem să spunem că a fost așa sub zodia populismului și cumva compromis de bătălia politică și de prea multă ceartă politică. Anul acesta, din păcate, a venit cu o criză sanitară cum nu am mai văzut în ultimul
ultimul secol, dar în orice criză trebuie să existe o oportunitate. De aceea, oportunitatea pentru România este să folosească toate fondurile pe care le poate atrage pentru a dezvolta ceea ce în ultimii 30 de ani cel puțin nu s-a întâmplat, de la infrastructură până la educație. Pentru că am resimțit această criză sanitară în toate domeniile. Fiecare dintre noi, într-un fel sau altul, a fost profund afectat. Aș vrea, pentru că sunt un om tânăr și pentru că domnul judecător a vorbit despre o echipă tânără, să vă spun că jumătate dintre tineri între 16 și 34 de ani vor să plece din România. La fel cum suntem în topuri atunci când vine vorba despre abandonul școlar timpuriu, despre copiii care din diverse motive ajung să abandoneze școala. Iar unul dintre motive, sau poate cel mai important, este sărăcia, care este de foarte multe ori influențată și abandonul școlar este influențat de factori care ar putea foarte ușor să fie rezolvați de autoritățile locale, în primul rând, înainte de a ajunge la autoritățile centrale, de la chestiuni minimale, cum ar fi transportul școlar pentru elevi, până la digitalizare, pentru că în această perioadă a crizei sanitare foarte mulți elevi au fost condamnați la nu avea acces la educație, pentru că nu doar că avem WC-urile în curtea școlii, ci nu avem un computer, nu avem dotate bine bibliotecile, nu există internet dus până în ultimul sat în școli, astfel încât copiii să poată beneficia de acces la educație chiar și în astfel de condiții. Pentru toate acestea există bani care pot fi atrași. E nevoie doar de oameni competenți și de oameni dedicați care doresc cu adevărat să schimbe lucrurile. Într-adevăr, România a trăit foarte mult în minciună, în populism, în foarte multă propagandă și în mod real nimeni nu s-a preocupat cum să schimbăm cu adevărat fața statului românesc, fața orașelor noastre, drumurile astea care nu distrug doar mașini, ci ne fac să pierdem mult timp și mulți bani, da? Pot foarte, foarte ușor fi modernizate și putem să construim autostrăzi și drumuri, căci, să știți, Albania, care este o țară profund măcinată de rețele de trafic de persoane, de rețele infracționale foarte puternice, stă mult mai bine decât România la capitolul infrastructură și sănătate, pentru că au folosit banii europeni, au atras astfel de fonduri pentru a-și dezvolta rețelele de autostrăzi și partea de sănătate. Fonduri nu doar din zona europeană, ci din fonduri internaționale, pe care și noi am fi putut dacă nu ne-am fi înnecat în corupție, birocrație și incompetență. Sunt nenumărate dosare care nu au fost depuse corespunzător la Comisia Europeană și care puteau să aducă bani în țară. Prioritățile noastre și în județul Buzău, așa cum sunt în întreaga țară, sunt cele legate de transparență în administrația publică, de digitalizare, de educație și acces la educație pentru toți copiii, pentru toți elevii, de sănătate de calitate, de spitale moderne, dotate modern, de infrastructură de bună calitate. România are drumuri mai proaste decât Burundi și Uganda, de siguranță și ordine publică, pentru că vedem în ultima perioadă România destul de măcinată de dezordine publică, da? Ca să nu spun că e nevoie de intervenție mult mai în forță din partea poliției, jandarmeriei în unele zone. De asemenea, agricultura românească, trimitem atât de mulți muncitori în alte state și în România aruncăm tone și tone de legume și de fructe pentru că nu am construit până acum depozitele acelea, să zicem, la nivel județean sau la nivel regional pentru legume, fructe, pentru depozitare și colectare. Subvențiile, sunt foarte multe chestiuni pe care le putem face în primul rând atrăgând sau beneficiind de fondurile europene. Extinderea rețelei de gaze. Toate acestea sunt priorități și pentru județul Buzău, toate acestea sunt priorități și la nivelul municipiului Buzău și am încredere că despre toate veți vorbi, dragi colegi, în întreaga campanie cu cetățenii și nu vor rămâne vorbe, ci vor deveni fapte, pentru că au fost prea multe vorbe în România ultimilor 30 de ani. Domnule judecător, vă doresc foarte mult succes. Sunt convinsă că ne vom întâlni în campanie și vom merge pe stradă să vorbim cu buzoienii. Am încredere că și la nivelul județului vom face campanie și vom obține rezultate bune. Domnule senator Bădulescu.
Ioana. O să spun și eu câteva cuvinte. Vă mulțumesc pentru participarea în număr atât de mare din partea reprezentanților presei și vreau să vă povestesc ceva. Prin 1990 colindam birourile Tribunalului Buzău și l-am cunoscut pe domnul Costică Florescu, fost coleg de birou al tatălui meu, în prezent încă în activitate. După vreo 20 de ani am devenit, de fapt nu 20 de ani, mai puțin, am devenit avocat și vreo 15 ani ne-am întâlnit față în față în sala de judecată. De multe ori am încercat să-mi exprim argumentele, să-l conving pe domnul Florescu. Uneori l-am convins, alteori nu l-am convins. Dar cel mai important în momentul de față este faptul că l-am convins să se implice cu adevărat în viața publică și împreună cu echipa PMP Buzău să încerce să câștige primăria și de fapt eu sunt sigur că va și reuși. Pentru că îl cunosc de atât de mult timp încât orice și-a propus a rezolvat. Orice a încercat a dovedit că poate să facă și în acest context eu zic că este cea mai bună alegere și cel mai bun candidat pe care îl puteam propune în zona de dreapta, în zona de liberă inițiativă pentru Buzău. Acum suntem la un moment de răscruce, într-un moment greu pentru societatea românească, în care venim și propunem buzoienilor cu adevărat un candidat care să poate să fie aproape de cetățeni. A fost aproape de cetățeni timp de 30 de ani în profesia pe care a exercitat-o cu mult succes și este la vârsta la care poate să facă în continuare mult mai mult pentru societatea buzoiană. Eu vă mulțumesc și o să aștept întrebările dumneavoastră pentru colegii de la București, pentru domnul candidat. Vă rog. Dacă aveți întrebări, vă rugăm frumos. Să înțelege că nu aveți întrebări. Vă rugăm. Vreau să zic că revin și săptămâna viitoare, dacă nu sunt întrebări. Pentru domnul președinte Tomar. Da? În am și 4 luni, făceați la Buzău următoarea declarație. Bine, La Buzău, așa și era și doamna. Era și eu. La Buzău, așa cum știți, am mușcat și noi din acest număr al trădării. În sensul că am avut doi oameni care au venit la Partidul Mișcarea Populară cu Mocanu și Bădulescu, care stăteau pe scurtați-o, că știu și răspunsul. Ce s-a schimbat de atunci? Ba mai mult, anunțați de la tribuna Parlamentului că l-ați exclus din partid pe domnul Mocanu, pentru că a votat legile lui Dragnea, ale justiției. Îl respectăm atât de mult Ce încât s-a l-am iertat. Politica, știți care e treaba cu politica? Că și ce am avut de spus pe suflet, i-am spus și domnului, prietenul meu, domnului Bădulescu, domnului președinte Mocanu, însă eu mă bucur că au ajuns la această concluzie, că da, e vremea evaluărilor și au revenit înapoi acolo unde s-au simțit cel mai bine. Că în viața politică lumea are multe opțiuni, dar faptul că după această experiență de despărțire de ani de zile, domnul Mocanu m-a sunat și mi-a spus: domnule, la PMP e cel mai bine și am făcut o greșeală că am plecat și revenim înapoi. Și am strâns mâna și ne-am reîntâlnit din nou și continuăm să construim acest proiect. Este un lucru foarte bucuros pentru mine, pentru că în politică trebuie să știi tot timpul să o iei de la început atunci când ai obiective serioase în față. Și eu îmi pun mare speranță în această echipă de la Buzău. Sigur că declarațiile pe care le faci la supărare, știți cum e, și într-o familie, te mai cerți, dar seara tot te duci și bați la ușă, nevastă mă primești înapoi. Așa este și în politică. Dacă avem obiective comune și interese comune și credem că putem face împreună mult mai multe pentru comunitate, strângem rândurile. De asta suntem astăzi aici, de asta am revenit cu mult drag și îmi doresc foarte mult ca echipa noastră
care este o echipă puternică, va atinge obiectivele pe care și le-a stabilit PMP-ul. Și eu vă asigur că după aceste alegeri, din acest an, PMP va deveni un partid spre care lumea se va uita cu mult mai multă speranță decât a avut până în prezent. Că noi ne-am construit pe ce a lăsat ca moștenire președintele Băsescu. Acum vrem ca PMP-ul să devină un partid care atrage oamenii din convingere, pentru că aici se simt liberi și capabili să-și pună obiectivele politice în aplicare. Ăsta vrea să devină PMP. Un partid creștin-democrat, așa cum ne definește identitatea noastră politică, și e loc pentru toată lumea, iar aici eu sunt convins că împreună cu domnul judecător și cu domnul președinte Mocanu și ceilalți colegi vom reuși să facem performanță. Alte întrebări dacă mai sunt? Că nu l-am stat. Întrebări? Domnule Tomac, doamna Constantin, Sebastian Silvestru, domnule. Ne cunoaștem cândva de pe Facebook. Așa. Nu știu dacă știți, dar vedeți dumneavoastră de la Buzău, are un grup de pagini false, care scriu de mult, de foarte mult. Nu rădeți că e din zona penală chestia. Aveți aici de reprezentanți. Domnul Silvestru, dacă ați venit să ne stricați conferința de presă, nu vă știți că nu e cazul. Eu sunt doctorand în social media, sunt interesată de grupul și de ocuparea de pagini false. Mă rog, să vedeți, poate purtăm o discuție academică. În spatele cărora domnul consilier local Roșior. Unul din jurnaliștii prezenți aici a confirmat acest lucru într-o discuție pe care am avut-o cu el. Care este acel jurnalist? Iulian Gavriluț. Dacă este în spatele noastră, dacă își asumă că noi suntem în spatele acestor... Probele sunt la dosar. Dosarul este la parchetul de pe lângă Înalta Curte de Casație și Justiție. Pentru că a fost o plângere penală în acest sens, pentru că acest grup de face. Era vorba să puneți o întrebare. Adresați-vă instituțiile statului. Care e întrebarea? Nu lăsați? Nu dați voie? Nu, noi nu suntem în măsură să evaluăm. Vă că domnii care sunt incriminați, sau mă rog, pe ghilimele criminați. Vreți că aveți și un judecător pregătiți, vedeți? Vă duc că am venit două persoane diferite, nu vreau să fac același Întrebarea, vă rog, ca să nu intrăm în... Ce părere aveți despre acest lucru? Vă răspund eu, stimate domn. Oricine poate să facă o plângere penală, este liber că e democrație. Întrebarea am adresat-o domnului președinte și doamnei Constantin. În primul rând, dacă există un dosar, sper că nu e doar cu șină, să se pronunțe instituțiile statului despre grupul de pagini false. Eu sunt interesată academic, ca atare, dacă colegii mei chiar se ocupă cu așa ceva, o să includ în cercetarea științifică. Da. Mulțumesc. Alte întrebări dacă mai sunt? Domnul Bostan? Altceva, nimic? Dacă alte întrebări nu mai sunt, Vreau eu să vă mai spun ceva important legat de ce ne preocupă, că vizează și buzoienii. O chestiune pe care aproape nimeni nu o discută astăzi, dar PMP va merge cu această solicitare spre guvern, este să gândim un mecanism rapid de reducerea taxelor. Într-o perioadă în care toate economiile mari sunt amenințate, un lucru pe care trebuie să-l facă statul acum este să îi ajute pe românii harnici care creează locuri de muncă și plătesc taxe să treacă cu bine de această perioadă extrem de complicată. Deci este un obiectiv al PMP în această perioadă. Noi vom merge cu un plan de măsuri, dar vreau să vă spun că dacă nu facem acest lucru acum, în acest an, riscăm să condamnăm
zeci de mii de companii românești care au angajați să se desființeze în acest an. Și mesajul nostru va fi acesta, pentru că într-un moment de criză trebuie să găsești filozofia necesară pentru a micșora taxele și în același timp să aduci mai mulți bani la buget. Pentru că dacă îi lași pe cei afectați puternic de criză să se desființeze, să intre în faliment și să concedieze, nu este o soluție. Și am vrut să subliniez acest aspect pentru că vizează toți oamenii de afaceri din această țară, nu numai pe unii dintr-o anumită zonă. Asta este un alt obiectiv pe care PMP îl are în această perioadă și voi avea o discuție extrem de aplicată cu premierul Orban pe acest subiect, pentru că este absolut vital să salvăm tot ce se poate salva din economie într-o perioadă extrem de dură, pentru că oricine orice ar spune, orice scenariu optimist ar prezenta, nu putem nega o realitate. Vine recesiunea și de noi depinde dacă această recesiune ne va afecta puțin, sub formă de V, cum spun economiștii, sau va fi un U din ăsta mare, așa, o va ține lung până când își va reveni. Am vrut să subliniez acest aspect, pentru că este important să știm unde ne aflăm și ce ne așteaptă. Și noi, ca partid politic parlamentar, avem această misiune de a încerca să tragem semnale de alarmă și să prezentăm soluții. Cam astea sunt lucrurile pe care am vrut să le mai adaug, domnule președinte. Dacă doriți dumneavoastră, vă rog să... Eu doresc să vă mulțumesc atât dumneavoastră, cât și presiei că au fost astăzi aici alături de noi. Cam atât. Multă sănătate la toți. Dacă alte întrebări nu mai sunt, Să ne revedem sănătoși! da, multă sănătate!